Salutare tuturor, ce faceți? Bine ați venit la videoclipul de astăzi. Astăzi voi face un review și un taste testing la Aroma G Fuel Galaxy Grape. Aroma Galaxy Grape este o aromă G Fuel, nu este inspirată de niciun streamer, de niciun content creator. Este o aromă veche. Aroma înainte se numea doar Grape, este o aromă foarte veche, dar era în formula veche de 25 de calorii. Când, după cum bine știți, G Fuel a făcut și a schimbat formula în formula nouă de 15 calorii și atunci a făcut rebranding la toate aromele, le-a schimbat puțin designul, iar la Aroma Grape, când a făcut acest rebranding de formulă pe noua formulă de 15 calorii, i-a schimbat și numele din Grape în Galaxy Grape. Bineînțeles, când au schimbat formula și a schimbat și puțin gustul, le-au făcut mult mai bune gusturile, nu se mai simtea acea pudră. Pe formula de 25 de calorii se simțea pudra mai mult. Eu nu am prins formula aceea de 25 de calorii, când am intrat eu în G Fuel. Deja se schimbaseră. Am prins toate aromele în noua formulă de 15 calorii. O să pun acum pe ecran să vedeți cum arăta formula veche de 25 de calorii la Grape. Un design simplu, cum era G Fuel la început. Pe această aromă Grape am văzut foarte multe păreri. Unora le place, unora nu le place. E cam 50-50. Mie personal, mie îmi plac mult strugurii. Îmi iau de obicei Fanta aceea Madness cu struguri. E una din preferatele mele. Dar să vedem acum în Aroma G Fuel, să vedem cum au schimbat, să vedem exact dacă se simt struguri. E puțin cam greu să se simtă struguri într-o pudră, dar să vedem exact cum o vor face. Aroma aceasta nouă de 15 calorii al lui Galaxy Grape este de aproape de un an de zile. Haideți să vedem exact tubul. Aceasta este Aroma G Fuel Galaxy Grape. Sus nu avem Inspired by nimeni, deoarece este o aromă G Fuel. Avem aici o rachetă, pentru că este Galaxy Grape. Să avem un cosmos, un spațiu, deoarece au făcut designul după nume, Galaxy Grape. Nu au vrut să fie ceva plictisitor, doar Grape. Au pus un Galaxy Grape și au făcut un design ca și cum ar fi în spațiu strugurii și ar zbura prin spațiu. Bineînțeles, avem planete, avem aici și un OZN, un UFO. Avem focul de la rachetă, avem strugurii plutind prin spațiu. Designul foarte frumos, îmi place. Au dat un design inteligent al acestei arome simple, doar struguri. Deoarece nu este de niciun content creator, să zic așa, să pună fața lui sau ceva. Bineînțeles, 40 de porții, 15 calorii, Endurance Complex, Focus Complex, Reaction Complex și Energy Complex, Sugar Free. Îmi place mult designul acestei arome. Aici pe rachetă avem logo-ul G Fuel pe rachetă. Îmi place mult și acest lucru. Haideți să deschidem aroma și să vedem ce miros are. Să știți că miroase cu Fanta Madness. Are mirosul acela de struguri. Pudra este una albă. Scupul este la suprafață. Avem noroc. Mereu dați pudra asta jos îndesată, deoarece este tare să luați o pudră fină de deasupra. Scupul acesta de sus este doar un atașament pentru sticla de apă. Cum eu nu pun deloc în sticla de apă, pun doar în shaker, nu am nevoie de el, așa că o să-l rup. Voi, dacă vă puneți în sticla de apă, puteți să-l păstrați, dar totul să vă puneți tot până aici, să vă puneți, deoarece atâta este un scoop. Luăm un scoop. Turnăm în shaker și amestecăm undeva între 30 de secunde și 1 minut.
Cred că este de ajuns. Culoarea este una mov, exact cum este Fanta aceea de struguri. Haideți să vedem mirosul. Oh, da, este 1 pe 1. 1 pe 1. Exact aceea Fanta Madness de struguri. Wow. Haide să vedem și ce gust are. Este același gust. Da. Da, deci același gust de Fanta Madness de struguri, dar puțin mai refreshing. Și din cauza că e puțin refreshing, nu e așa de dulce cât acea Fanta. Acea Fanta este mai dulce și parcă se simt strugurii puțin mai intens decât aici. Dar ca și gust este același. Aici se simte, din cauza că e mai refreshing, se simte puțin și gheața. Dar da, este 1 pe 1, uite, îmi pare rău. Îmi pare rău că n-am cumpărat acea Fanta de struguri ca să pot să-i fac o comparație. Dar chiar și așa nu avea rost să o cumpăr, deoarece o am în cap, știu exact ce gust are. Am avut-o fix acum 2 zile. Am băut din ea. Știu, țin minte gustul, o beau aproape mereu. Este exact același gust cu Fanta Madness de struguri. O să pun acum pe ecran dacă cineva nu știe cum arată acea Fanta. Gustul este 1 pe 1, doar că acea Fanta este mai dulce și se simt strugurii mai mult, din cauza că are foarte mult zahăr. Acesta nu are deloc zahăr, este sugar free, este mai refreshing, mai rece. Se simte și gheața, tocmai de aceea strugurii nu sunt așa intensi ca Fanta acela, dar sunt intensi, adică se simt bine rău de tot strugurii. Deci la început este puțin dulce, iar la final este puțin acrișor de la acești struguri. Da. Îmi place foarte mult de tot această aromă. Este bună rău de tot. Dacă cumva îți place Fanta Madness de struguri, ți-o recomand. Dacă cumva nu-ți place, nu ți-o recomand. Este exact același gust, dar după cum am spus, nu este chiar așa de dulce. Da. Wow. Să mai beau această aromă clar, 100%. E top mondial. O să-i dau aceste arome nota un 8,6. Este o aromă foarte bună, dar nu este o aromă universală, să zic așa. Este o aromă pentru fanii de struguri. Din cauza aceasta i-am dat o notă așa mai medie, deoarece înțeleg de ce nu multora le-ar plăcea. Este 50-50 această aromă din ce am observat pe internet. Unii zic că are mai mult gust de medicament, unii zic că are gust de struguri. Eu nu simt gust de medicament, cum eu beau foarte des acea Fanta de struguri. Vă zic, este gust de struguri și este 100% 1 pe 1 acel gust. Deci dacă vă place, luați-o, dacă nu vă place Fanta, nu are rost să dați banii pe ea. Nota 8,6 este o notă foarte bună. Clar o să mai beau această aromă. E top dacă îți plac strugurii. Și acesta a fost review-ul meu. Mulțumesc pentru vizionare. Nu uitați, intrați pe Discord-ul meu. Am acolo o secțiune legată de G Fuel. Puteți să puneți orice fel de întrebare doriți. Nu uitați, fac live și pe Twitch aproape zilnic. Linkul jos în descriere. Aș aprecia și acolo un follow. Și cel mai mult aș aprecia un like, un comment și un subscribe la canal aici pe YouTube. M-ar ajuta foarte mult să continui să mai fac review-uri cu G Fuel și în viitor. Încă o dată mulțumesc pentru vizionare și v-am pupat!